Salutare, dragi prieteni! Sunt la capătul a 5 ore istovitoare de discuții cu cineva care mă ajută pe partea de contabilitate pentru depunerea declarației fiscale la ANAF. Și vreau să vă vorbesc puțin, nu vreau să fiu un material foarte lung, pe această temă, cumva în continuarea materialului live pe care l-am făcut ieri, în care am povestit aventurile cu ăștia care întrerup curentul electric, cu RCS, cu băncile, în care vorbeam despre chestiunea asta specifică, tipic românească, și am văzut că foarte multă lume mi-a scris și a spus: domnul Mălin, înțeleg perfect, din acest motiv noi am emigrat din țară, și anume că în România lucrurile sunt făcute parcă pentru a provoca maximum de stres pentru orice fel de lucru pe care l-ai de făcut. Sunt făcute aparent împotriva cetățeanului, împotriva bunului simț, în timp ce în alte țări toți cei care lucrează cu publicul, că reprezintă statul, că reprezintă firme private, construiesc lucrurile în așa fel încât să-ți fie ușor, să-ți fie cât mai ușor, să fie totul cât mai simplu. La noi este construit să fie totul cât mai complicat. Și vreau să vă vorbesc despre ANAF, relația cu ANAF, și vreau să vă spun de ce este așa, că nu este o întâmplare, dragii mei. Înainte să vă descriu sistemul, cât de complicat este să depui o declarație unică la ANAF, vreau să vă spun cum cred eu că ar trebui să fie. Vreau să plec de la aspectul pozitiv. Eu, Mălin Bot, cetățean, plătitor de taxe și impozite în această țară, eu aș vrea ca atunci când intru pe acest site-ul al ANAF-ului, care arată în primul rând din 1990, dar nu discutăm design. Poate să arate cum vreau. Poate să arate oameni buni ca cum arăta Norton Commander când s-au inventat calculatoarele. Dar eu aș vrea atât. Să am un buton aici, în care să-mi zică: ce vrei să faci? Vreau să îmi depun declarația de venit. Discuția pe care am avut-o, că am avut o discuție mai lungă cu persoana care mă ajută să-mi fac contabilitatea, mergea chiar la o idee și mai avangardistă. Și mi s-a explicat că în Ungaria ar exista acest sistem. Și anume, eu să intru pe site-ul ANAF-ului, da? În momentul în care mi-am deschis contul de Patreon, veniturile mele vin într-un anumit cont bancar, eu să intru pe site-ul ANAF-ului să le spun: drag ANAF, fără autentificări, nebunii, nu știu ce, da? Să scriu CNP-ul, ANAF-ul are în bază de date numărul de telefon pe care eu m-am declarat că este numărul meu, îmi trimit un SMS, în baza SMS-ului s-a autentificat că eu sunt, da? Și eu să-i zic ANAF-ului: drag ANAF, eu în acest cont de la Raiffeisen, asta este varianta, dacă vreți, perfectă, pe care mi-o doresc pentru statul român, și după aceea vă spun varianta a doua. Varianta perfectă: drag ANAF, ăsta e contul meu bancar, cine are 2-3 conturi, în care primesc venituri. Da? ANAF să zică: ok, formular, că se poate face. Care e natura veniturilor? Păi veniturile sunt din alte activități. Da? Că nu există Patreon încă, nu l-au reglementat legal cum se impostează în România, n-ai unde să-l încadrezi și îl încadrezi la alte activități. Da? Bun. Alte venituri. Ok. Perfect. Și ANAF-ul singur să-și tragă datele de la bancă. Singur. Și o să-mi setez. Vreau să plătesc impostul lunar, vreau să-l plătesc la 3 luni, vreau să-l plătesc la 6 luni, vreau să-l plătesc la un an. Dacă am ales să plătesc impostul la un an, în data de 1 ianuarie 2021, ANAF să-mi trimită o notificare: dragă Mălin Bot, ești pregătit să plătești impozitul? Asta este sumă. Automat, datele sunt la bancă, ANAF-ul proastă să-și tragă din sistemul bancar ce venituri am avut eu și automat să-mi zică: conform datelor de la bancă, ai avut venituri în valoare de... Fără să mai pierd eu, oameni buni, să fiu stresat și să pierd o jumătate de zi scoțând datele de la bancă, calculând, facând formulare, da? Și să zică: domne, asta e venitul. Dacă nu ești de acord și tu consideri că nu toate veniturile pe care el le-a văzut ar trebui impozitate, da? Atunci du-te și fă birocrație ce vrei tu. Dacă vrei să plătești mai puțin, atunci da, faci birocrația, lupește, prăjit, completezi formulare, înveți codul fiscal, te duci la contabil, faci ce vrei tu. Dar dacă nu vrei și tu ești de acord, ți se pare ok suma pe care o ai de plătit, că cum sunt eu, am venitul dintr-o singură sursă. Și de aia am păstrat sistemul atât de simplu. De aia, deși foarte multă lume mi-a cerut conturi, alte conturi bancare, mi-a zis să-mi fac Revolut, să-mi fac monede virtuale, am refuzat, pentru că vreau să construiesc sistemul ăsta de jurnalism independent și foarte simplu, da? Deci la mine eu nu ar trebui să am niciun stres, oameni buni. Eu ar trebui o dată pe an, când îmi aleg eu, să validez plata.
Și eventual să mă întrebe, vrei să plătești toată suma, vrei să plătești în rate, în câte rate, să o validez. Deci eu ar trebui să am bătaie de cap cu problema asta, dragii mei, fix 30 de secunde. 15 secunde când am intrat pe site să declar, hello Anaf, sunt Mălin Bot și în acest cont bancar voi avea venituri din acest moment, din aceste surse. Și 15 secunde la începutul fiecărui an când sistemul automat Anaf își extrage din baza de date a băncii, își calculează automat și îmi trimite notificarea și mă întreabă dacă vreau să plătesc. Așa văd eu sistemul ideal. Nu știu dacă funcționează așa în vreo țară a lumii. Știu că mă urmăriți foarte mulți oameni pe canalul meu de YouTube din toate țările lumii, pentru că văd în statistici și văd că dumneavoastră îmi scrieți. Vă rog să spuneți dacă undeva într-o țară a lumii există sistemul ăsta, în care tu n-ai nicio bătaie de cap, le-ai dat lor voie să-și ia datele din bancă, da? Să și le ia, nu-i nicio problemă dacă vrea ANAF-ul. Tu beneficiind, deci în schimbul favorului că le-ai dat voie să-și ia datele automat, ei, tu scapi de toată birocrația și ei îți spun punctual cât ai venit și la revedere, cât ai de plătit. Asta e varianta perfectă. Asta ar fi, pentru mine, ar fi raiul fiscal pe pământ. Care ar fi varianta imperfectă, să zicem, dar care s-ar putea face? Dom'le, nu-ți dau acces la datele din bancă, nu facem automat. Păi da, dacă intru eu pe site-ul ăsta ANAF, da, nu discut cum arată, că arată ca porc. E altă discuție. Bă, dacă intru pe acest site, nu poți vrea să-mi faci un buton? Bună ziua, cine sunteți? Mălin Bot, CNP-ul. Punem CNP-ul, v-am dat SMS la numărul de telefon. SMS, ați intrat. Ok, ANAF, știm că ești Mălin Bot. Bun, mai departe. Ce vrei, domnul Mălin Bot? Păi vreau să plătesc impozitul. Ok, trece sumă. Să fie o căsuță direct pe site. Cum plătesc, când cumpăr ceva și trec numărul, să trec suma. Și el automat mă are în baza de date, că eu mi-am făcut și anul trecut declarația fiscală. Și să mă întrebe, situația ta fiscală, veniturile sunt de aceeași natură ca și anul trecut? Și eu să zic da. Și el să-și ia din declarația fiscală de anul trecut, da? Prima, să zicem, pe care am depus-o, da? Asta este declarația, deci uitați-vă dumneavoastră, 1, 2, da? 3, mă rog, asta nu se pune. 4, 5, 6 pagini. El să-și ia datele, că sunt la el în sistem. Și să-mi zică, ne datorezi atât. Pac, fără să mai calculezi. Eu trec doar suma generală. Vrei să plătești, da, cu cardul. Vrei tot, vrei în rate, vrei cum vrei. Pac, plată recurentă, la revedere. Nu se poate. Cum funcționează sistemul în momentul de față? Și o să vă explic de ce funcționează așa, pentru că este foarte important, că nimic nu e întâmplător, oameni buni. Nu funcționează pentru că n-am avea noi capacitate să facem să fie bine sau pentru că, nu știu, suntem cei mai proști din lume la programare și la spațiu online. Nu, funcționează pentru că este corupție, pentru că Sebastian Ghiță în cazul de față ANAF. Cum funcționează, dragii mei? Avem acest site care arată ca porcul, da? Unde ai autentificarea în spațiu virtual privat. Te autentifici în spațiu virtual privat, da? Unde îți treci parola, username-ul pentru care a trebuit să te duci anterior tu personal la ANAF. Eu m-am dus de două ori că n-a funcționat și abia a treia oară mi s-a alocat un funcționar care s-a uitat în sistem și a văzut că nu știu ce și trala. Deci o nebunie întreagă. Bun, deci te duci acolo, te autentifici. Intri aici în spațiu virtual, îți trimite un cod pe mail, intri de pe mail înapoi și baci codul, te autentifici în spațiul lor privat, pe site-ul lor, de unde dai jos declarația unică de venit privind veniturile și contribuțiile sociale, unde lucrurile nu sunt simple, unde nu te întreabă nimeni, domne, e ca anul trecut. No, trebuie să știi codul fiscal. Așa arată formularul. Și trebuie să încep să-l completezi. Eu am trecut aici, am făcut o copie după formular și am trecut datele personale, sunt șterse. Nu sunt, vedeți că nu sunt datele, le-am pus așa la întâmplare. Da? Unde toate formulările sunt 7.000 de capitole. Da? 7.000 de rubrici. Ordonanța de urgență 132, ordonanța nu știu care. Dom'le, stă mintea în loc. Deci stă mintea în loc. Veniturile se completează conform codul fiscal, articolul 11, alineatul 2, litera L, litera M. Deci trebuie să... O grămadă de tâmpenii, de nebunii, toată legislația care stă în spate, tu trebuie să o cunoști. Ca să bifezi rubrica corect. Când tu ai mai făcut asta anul trecut și ai mai făcut acum 2 ani și ai mai făcut acum 3 ani, dar e un formular nou. Deci trebuie din nou în fiecare an să treci prin acest supliciu pe care vă garantez că n-ai cum să-l faci dacă nu ai un contabil, cum am eu în cazul de față și mulțumesc foarte frumos celui care mă ajută.
care să-ți spună ce să bifezi. N-ai cum. Deci trebuie să stai să citești toate ordinele astea. O prima oară când am încercat, după două zile de citit, am, cum să vă explic, am fost pe punctul să cedez psihic. Și am scris pe Facebook, atunci mi-aduc aminte, domne, ci ăștia sunt nebuni cu ANAF-ul lor, nu se poate. Și cineva dintre cei care mă susțin, cei care mă urmăresc, cei care sunt și pe Petrel, a zis, domnul Mălin, stați că am eu o firmă de contabilitate, hai să vă zic. Aici formularul, pac, mi-a trimis, așa trebuie să completați. Altfel, nu se poate. Păi dar nu-i normal, oameni buni. Nu-i normal așa ceva, să fie atât de complicat. Păi sistemul trebuie să fie simplu, să iei cât mai ușor banul de la om. Da? Să fie cât mai simplu pentru om să declare, suma pe care o are de plătit să fie una corectă și să fie ușor de stabilit. Nu știu, 10%, 15%, 20%, cât e la toată lumea și la revedere. Și atunci toată lumea plătește dacă este și simplu. Dacă tu mă bagi în 100.000 de ordonanțe, hotărârea de guvern cu tare, hotărârea cu tare, anexa 1, anexa 4, anexa 5, anexa 8, o iei razna, oameni buni. O iei razna. Sau trebuie să apelezi la o firmă de contabilitate. Și acum vă zic, dragii mei, de ce funcționează așa. Pentru că informația este de la un om care este pe piață. Nu o să-i dau numele că nu vreau să aibă probleme cu ANAF-ul, dar este un om care se ocupă de foarte mulți ani de probleme de fiscalitate pentru clienți mai mici și pentru clienți foarte mari din România. Deci este tobă de carte de fiscalitate. Anterior a lucrat în statul român, într-o instituție care avea o oarecare tangență cu sistemul fiscal. Deci de ce sunt așa, oameni buni? De ce nu este simplu? Păi zice domnul Mălin, dacă ar fi simplu cum vreți dumneavoastră, ar muri de foame firmele de partid, domnul Mălin, dumneavoastră nu știți că pe lângă fiecare ANAF, în unele sunt băgați chiar șefi de la ANAF-urile locale și rudele lor, funcționează o grămadă de firme care câștigă o grămadă de bani din faptul că declarațiile astea sunt atât de complicate. Da? Sunt atât de complicate și un om normal nu poate să le deslușească. Ăia toți funcționează și toți au relații acolo și toți sunt în legătură, unii chiar aparțin de funcționarii respectivi. Păi ăia mor de foame dacă se face simplu. Mor de foame dacă se face simplu, dispar și banii ăia, foarte mulți bani merg către partide. Pentru că este un anumit partid care a politizat excesiv instituțiile statului, în special ANAF-ul, și firmele respective sunt legate de un anumit partid preponderent în toată România. Păi cum vreți să-și taie creanga de sub picioare? Deci pentru asta trebuie eu, Mălin Bo, cetățean cinstit și oricare dintre noastră, în loc să completăm un formular simplu, da? Un PDF simplu, simplu nene, totul este foarte complicat. Și mai este un motiv, discutând cu sursa mea, zic, dom'le, dar de ce nu se poate să intru eu pe site, să mă validez cu CNP-ul, să spun ce sumă am câștigat, el să-mi spună automat cât e impostul, să plătești și la revedere. De ce trebuie cu spațiu virtual privat, care arată așa urât, cu fișiere PDF, să dau jos fișierul PDF, să încarc, să validez? De ce trebuie să fie atât de complicat? Păi ce trebuie să fie? Pentru că sistemul este varză. Sistemul este varză intenționat. Este varză. Dacă ar fi așa simplu și ar fi automat totul și s-ar trage de la bancă de unde aveți dumneavoastră cont, n-ar mai câștiga firmele de IT care se ocupă de mentenanța sistemului. Și ar plăti statul român odată la 5 ani o factură, da? Prima oară ca să facă softul, ăsta automat pe care îl vreți dumneavoastră. Peste 5 ani ar plăti updatarea softului, că în 5 ani de zile evoluează internetul, legislația și așa mai departe. Și la revedere. Softul ăsta care se blochează tot timpul, care este cu mari probleme, este făcut intenționat cu mari probleme. Pentru ca niște firme ale unor oameni foarte șmecheri care au făcut contractele să factureze din 3 în 3 luni lucrări către statul român în softul ăsta nenorocit. Că el nu întâmplător este învechit, nu întâmplător este praf, nu întâmplător se blochează. Toate aceste lucruri sunt intenționat prost făcute pentru ca niște firme să încaseze foarte mulți bani. Și mai departe, noi sunteți ziariști și știți cine sunt acele firme și cu ce se ocupă ele. Da, dragii mei, așa este. Ca să știți de ce nu avem un sistem ideal sau măcar cât de cât ok, ci avem un sistem foarte complicat, trebuie să vă spun că după ce completezi formularul PDF și îl validezi, nu ai în spațiu virtual privat unde tu ești logat deja, nu ai buton să ridici formularul. Și nici nu scrie niciunde, domnule, trebuie să te deloghezi și să te duci din nou pe pagina principală a ANAF-ului. Înțelegeți? Și durează ceva până afli, durează, până îți dai seama, îți trece prin cap. Bă, ia să mă deloghez, să mă loghez la loc.
Și când te deloghezi și te loghezi, vezi că pe pagina principală a ANAF-ului există acest buton de punere declarație unică, care nu este în spațiul tău dacă tu te-ai logat deja, ca să dai jos declarația, ca să răspunzi la mesaje, să ce treabă ai tu acolo. Arată oribil spațiul ăla virtual în ultimul hal. Deci arată, zici că e, nu știu, primul mail lansat în 1900, toamna când s-a inventat internetul, da? Nu, trebuie să ieși, să te deloghezi și să te loghezi pe butonul ăsta în altă parte, unde poți să depui declarația fiscală. Deci este prost făcut, oameni buni, și este făcut în așa fel încât să fie cât mai complicat de declarat, cât mai complicat de înțeles formularul și cât mai anevoios și mai urât de depus acest formular. De ce este așa, dragii mei? Hai să vă explic de ce este așa, pentru că totul se leagă de corupție. Și corupția se leagă de modul în care noi votăm. Pentru că noi îi votăm pe cei care stau în spatele acestui nume pe care o să-l auziți, sau nu ne prezentăm la vot și mafia care stă în spatele acestui nume rămâne la puterea politică, și rămânând la puterea politică nimic nu se schimbă. Și nici pentru noi nu se schimbă nimic și în fiecare an noi suntem astfel stresați, cei care nu suntem angajați. 4 milioane de oameni sunt angajați în mediul privat, nu știu exact cât sunt bugetari, ea n-au trăiri, n-au treabă cu impozitele, cum și ea trăiesc pe altă planetă, n-au probleme cu ANAF-ul, ei se uită la acest material video și zic, nu-mi pasă, statul plătește impozit pentru mine, de fapt mută bani într-un buzunar în altul, da? Banii care vin de la privat și la revedere. În mediul privat sunt angajații care au cărți de muncă și tot ce au ei de făcut declară angajatorii, bătaia de cap este mare pe angajatori. Dacă pentru mine, unde e atât de simplu, oameni buni, am un singur cont, venituri dintr-o sursă intră în acel cont. Dar atât. Nu am nimic. N-am intrări, materie primă, ieșiri, energie, prelucrări. Atât. Vă dați seama dacă ai o fabrică pentru Dacia sau pentru sau un restaurant, dacă ai, sau orice fel de altă activitate economică unde lucrurile nu sunt atât de simple. Unde cumperi materie primă, unde vă dați seama, contabilii ăia sunt înnebuniți. Vă dați seama. Și cu cât e mai complicat, cu atât e mai greu de ținut contabilitatea, cu atât devine totul mai stufos și mai de neînțeles, și cu cât este totul mai complicat și mai de neînțeles, cu atât proliferează corupția în interiorul ANAF. Pentru că trebuie să ai, să fii geniu contabilității ca să fii perfect legal. 70% nu sunt genii și nu sunt perfect legal și atunci pentru lucrurile pe care nu reușesc să le înțeleagă, să le lămurească, au și ei atașat o firmă, au atașat un funcționar de la ANAF care se ocupă de dosarul tău și care, în schimb, unei mici păguțe, închide ochii că nu e totul perfect acolo. Cam așa funcționează sistemul. Să revenim la online. Cine este cetățean? Da? Două știri de pe două site-uri. Știrile ProTV. Se scrie despre asta, oameni buni, din 2016 și nimic nu s-a făcut. Da? Tarășu Ghiță se ocupă de softul ANAF-ului, dacă nu știați. Deci din cauza lui Ghiță, eu astăzi am pierdut niște ore bune, vreo 5 ore și m-am enervat și mi-am făcut stres și mă doare capul acum că fierea nu apreciază fierea mea, care este oricum cu probleme pe bază de stres, având deja niște ani buni, 26 de ani de presă, o meserie foarte stresantă și asta se simte în anumite, din anumite puncte de vedere la sănătate, da? Cauza tovarășului Ghiță. Deci pentru ca tovarășul Ghiță să poată să factureze, mă rog, firmele lui, Timnet Internațional, grup fondat de Sebastian Ghiță, 27 de contracte în valoare de 261 de milioane de lei în 2016 cu 19 instituții publice, printre care și ANAF. Ghiță zice că s-a retras din conducerea companiei, dar DNA-ul e pe urmele lui în mai multe dosare penale și este acuzat că controlează 50 de firme, fiind urmărit la vremea respectivă în 5 dosare de corupție, în ultimul alături de Victor Ponta. Da? Și suntem deja, un an a fost guvernul Orban, acum este guvernul Câțu, dar de softul ANAF-ului tot firmele lui Ghiță se ocupă. De ce se ocupă firmele lui Ghiță? Da? Nu numai softul ANAF-ului. Softul Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, administrat de o firmă care a aparținut lui Ghiță, s-a blocat din nou. Știți toate discuțiile cu cardurile de sănătate. Mergem mai departe. În inima junglei, în inima hidrei, oameni buni, în jungla serviciilor secrete. Și vă recomand pe această temă acest articol din 14 iunie 2019, cum jonglează SRI cu datele ANAF în timp ce digitalizarea fiscului este la pământ. Și este vorba despre mai multe softuri legate de instituțiile statului, care au legătură cu serviciile secrete și în chestia asta este băgat
tovarășul Sebastian Ghiță și încă firmele din care el teoretic s-a retras, dar pe care tot el le controlează, la fel cum controlează postul România TV, unde ăia fac exact ce discută, ați văzut, s-au întâlnit la Belgrad de 3 ori. Ghiță, Gușă și Androni, cartelul Mafia Media. Adevăr dovedit în justiție de micuțul ziarist independent Mălin Bot. Micuț ca resurse, comparativ cu ce au mahării ăștia, da? Exact la fel cum își coordonează cu restul membrilor, mogulilor cartelului Mafia Media Ghiță, campaniile de dezinformare, de manipulare și cum a coordonat pe tot parcursul anului 2020 aceste campanii și anul ăsta, la fel se coordonează firmele astea și ei în continuare încasează bani, oameni buni, și ei în continuare au legături foarte puternice, inclusiv cu chestiuni ce țin de bazele de date la care trebuie să aibă acces serviciile secrete. Și poate așa ne explicăm, oameni buni, cum de președintele Klaus Iohannis, care ia decizii pe baza informărilor pe care le primește la serviciile secrete, din când în când ia decizii foarte ciudate. Numirea lui Cătălin Predoiu, numirea Georgianei Hosu la DICOT, care a rezolvat dosarul Black Cube, care era legat de ei, Black Cube, Puiu Popoviciu, dosarul Fema Băneasa, Dan Andronic, Ghiță, Alexander Adamescu. Legislația privind evaziunea fiscală, pentru că firmele astea, inclusiv Ghiță, are dosare care intră sub incidența acelei legislații. Asta este povestea cu ANAF-ul, dragii mei. Vă rog să-mi spuneți, dacă ați ajuns până aici și ați reținut cum zic eu că ar trebui să fie ideal, dacă cumva există în vreo țară din lumea asta, vă rog foarte mult să-mi spuneți.